Părintele a făcut. Asta este o poartă pe care... Dacă mă întoarce de la ce poză cu poarta? Eu nu. Dar este stilizată, nu e în varianta. Da, pe merg mașinile, pe acolo merg oamenii. Da. Mama. Asta e sucul tău. Pe aici merg mașini, pe acolo merg oamenii. Trebuie să-l golim și să luăm apă după aia. Voi? Nu mai bei? Bea tu dacă vrei. Nu? Îl gălesc. Dar pe iarbă. Maria știe că este sensitică. Mi-a spus el, da. Și interesează de unde să... Nu, știți că câți bani are, nu? Nu, n-am discutat de asta. Nu, dar acolo știu ăla site-ul lui, nu? Probabil, nu știu, vedem. Acolo unde scrie interzis, acolo, pe lângă clopot, acolo, lângă ăsta, nu e interzis. Știi de ce? Am mers acolo cu... Ce se cumpără? Luminos? Da. Deci, un leu?